Este un veritabil simbol al artei brâncovenești, ridicat în anul 1698 din dorința domnitorului Constantin Brâncoveanu. Palatul Potlogi spune o poveste despre rafinament, familie și sacrificiu. Brâncoveanu, domn luminat al țării românești, a dorit ca palatul să fie un dar pentru fiul său cel mare, Constantin. Complexul monumental de la Potlogi se întinde pe o suprafață de 29.000 de metri pătrați și este alcătuit din poarta de intrare monumentală, cuhnia, droșcăria, adică atelierul pentru repararea trăsurilor, dependințe și, evident, palatul. Alături se află biserica cu hramul Sfântul Dimitrie, înălțată tot de voievod în 1683, pe când era mare spătar în sfatul domnesc. De asemenea, domeniul este înfrumusețat cu vaste grădini și un heleșteu. Palatul Potlogi este un exemplu splendid al stilului brâncovenesc, o îmbinare unică de influențe bizantine, renascentiste și otomane. Fațada ornamentată cu motive florale sculptate, logia elegantă cu arcade și ferestrele în formă de trifor sunt doar câteva dintre detaliile care impresionează. Interiorul surprinde prin spațiile generoase, cu fresce discrete și prin funcționalitatea sălilor. Palatul Potlogi este un fragment din sufletul lui Brâncoveanu care ne îndeamnă să prețuim trecutul și să înțelegem sacrificiul pentru credință. Dacă vrei să afli și alte povești captivante, eu te aștept cu un like și un follow pe pagina mea.